sunt inculpat că am constrâns un martor pe alt dosar penal ca să facă careva declarații favorabile părții vătămate în acel dosar. Plus la asta sunt acuzat de faptul că am divulgat datele urmăririi penale din cauza penală în care părțile vătămate în dosarul meu au fost învinuiți. Scopul principal a fost de a mă inculpa, de a retrage cauza penală unde figura aceste părțile vătămate în dosarul meu erau învinuiți. Cauza penală trebuia să fie expediată în judecată la începutul lunii noiembrie, imediat. Cauza penală apare cererea unui învinuit, care în termen cosmic a fost examinată. Cauza penală unde figura Roman Statnicu Galaev, în faptul că persoana, fiind în stare de arest 4 luni, a transmis toate bunurile pe care le-a avut în proprietate. Persoana în stare de arest, mai mult că atât, a făcut și transfer bancar de 340.000 de euro la adresa unei firme din Transnistria. Pentru aceasta, special a fost eliberat în timpul judecării cauzei sub arest la domiciliu. S-a deplasat la bancă și a contribuit la efectuarea unui transfer. Mai mult ca atât, a transcris proprietatea unui bun imobil aflat în Londra. Toate aceste lucruri au fost făcute în timpul când persoana era sub arest. 4 luni. Cetățeanul Federației Ruse. Și a fost lăsat fără proprietate în valoarea totală de 1.800.000 de euro. Deci, în fine, cu ce s-a terminat dosarul ăsta? Dosarul este, pe baza acestui dosar ticluit și fabricat, în privința mea, cauza penală unde Heyman era partea vătămată, cele două părți vătămate în dosarul meu erau învinuiți, cauza penală a fost retrasă și bine mersi încetată. La moment ea este încetată. Deci nu s-a constatat? Ce înseamnă nu s-a constatat? Scopul principal de învinuire mea a fost de a retrage cauza penală și de a pune capăt urmăririi penale în privința lui Galaev și Roman Statnicu.